Satul acesta nu avea inimă, avea doar colți, iar Elena era prada lor preferată, o femeie a cărei singură vină era demnitatea păstrată în mijlocul unei sărăcii lucii care îi rodea oasele și speranțele. În această așezare uitată de lume, unde munții păreau să strivească orizontul sub greutatea lor de piatră, mila era o monedă care nu circulase niciodată, iar bunătatea fusese de mult îngropată sub straturi groase de prejudecăți și răutate gratuită. Elena își ducea zilele într-o casă care mai degrabă semăna cu o rană deschisă în coasta dealului, o construcție din bârne învechite care gemau la fiecare pală de vânt, adăpostind sub acoperișul ei ciuruit 3 suflete mici care nu înțelegeau de ce lumea le întorcea spatele. Rămasă văduvă în urmă cu 2 ani, după ce muntele îi înghițise soțul într-o alunecare de teren ce păruse a fi un blestem aruncat asupra familiei lor, Elena refuzase să se prăbușească, alegând în schimb să devină un scut de carne și oase pentru copiii ei. Matei, cel mai mare, avea privirea unui adult blocată în trupul unui băiat de 10 ani, Ana purta pe chip tristețea unei flori ofilite înainte de vreme, iar micul Luca, la doar 4 ani, încă mai căuta cu ochii tatăl, care nu avea să se mai întoarcă niciodată. Înainte ca povestea să se scufunde în cea mai neagră oră a Elenei, scrie în comentarii din ce loc al lumii privește această lecție de viață, pentru că nedreptatea nu are granițe și suferința unei mame este un limbaj pe care toți îl înțelegem. Viața Elenei era un maraton al umilințelor tăcute, o succesiune de uși trântite în față și de priviri care o tăiau mai adânc decât gerul iernii care bătea la ușă. În fiecare dimineață, înainte ca soarele să apuce să dezghețe ferestrele mici ale colibei, ea se trezea cu un singur gând: cum să pună pe masă o bucată de pâine care să nu fie uscată de lacrimi. Satul o privea ca pe o pată pe obrazul lor colectiv, o amintire vie a faptului că nenorocirea se poate abate asupra oricui, iar oamenii, în egoismul lor feroce, preferau să o marginalizeze decât să se confrunte cu propria lor frică. La magazinul din centru, singurul loc de unde se putea cumpăra făină sau ulei, Elena era tratată ca o ciumată. Domnul Popescu, un om cu ceafa groasă și inima și mai groasă, care controla destinele tuturor prin registrele sale de datorii, se bucura vizibil ori de câte ori ea intra în prăvălie. Nu era vorba doar despre bani, ci despre puterea de a vedea o femeie mândră aplecându-și capul. Într-o zi de marți, când cerul era de culoarea plumbului și foamea urla în stomacul copiilor ei, Elena a cerut 1/2 kilogram de mălai pe datorie, promițând că va spăla toate rufele hanului pentru a plăti. Popescu a râs, un sunet hârâit care a făcut ca ceilalți clienți să se oprească din șoapte și să privească scena cu o curiozitate bolnăvicioasă. El i-a spus că în magazinul lui nu se vinde pe promisiuni de slujnică și că, dacă nu are bani, poate să meargă să cerșească la marginea drumului, acolo unde îi este locul. Elena a ieșit cu spatele drept, dar cu sufletul sfâșiat, simțind cum scuipatul simbolic al comunității îi ardea obrajii. Nici copiii nu erau cruțați de această cruzime sistemică. La școala din sat, o clădire rece, cu pereți scorojiți, Matei și Ana stăteau întotdeauna în ultima bancă, ca și cum sărăcia lor ar fi fost o boală contagioasă care trebuia izolată. Învățătoarea, o femeie acrită de propriile eșecuri, nu pierdea nicio ocazie de a-i scoate la tablă doar pentru a-i umili în fața clasei, pentru hainele lor peticite sau pentru faptul că nu aveau rechizitele noi pe care ceilalți copii le afișau cu aroganță. Ceilalți elevi, oglindind comportamentul părinților lor, îi porecliseră orfanii de munte și se fereau de ei în pauze, lăsându-i să se joace singuri în colțul curții, unde praful era singurul lor prieten. Dacă simți că inima ți se strânge văzând lupta inegală a acestei mame pentru demnitatea puiilor ei, lasă un like și abonează-te pentru a nu rata momentul în care soarta se va întoarce împotriva călăilor ei, într-o răsturnare de situație pe care nimeni nu o anticipează. Tensiunea în sat a atins punctul de fierbere atunci când familia primarului, cei care se considerau zeii locali ai acestui mic univers de mizerie morală, a decis că Elena era o prezență prea deranjantă pentru estetica lor socială.
Doamna Marinescu, soția primarului, o femeie care își purta hainele scumpe ca pe o armură împotriva realității, pierduse recent o broșă din aur, o piesă de moștenire pe care o afișa ostentativ la fiecare slujbă de duminică. În loc să caute bijuteria în propria casă, plină de servitori prost plătiți, privirea ei veninoasă s-a oprit asupra Elenei, care cu câteva zile înainte trecuse pe lângă curtea lor pentru a aduna niște vreascuri căzute pe drumul public. Zvonul s-a răspândit ca un incendiu de pădure, alimentat de invidia celor care nu puteau înțelege cum Elena reușea să rămână curată și mândră în ciuda mizeriei. Oamenii au început să vorbească pe la colțuri, transformând presupunerea în certitudine, iar pe Elena în hoața satului. Nu aveau nevoie de dovezi, aveau nevoie de un țap ispășitor pentru toate frustrările lor, pentru recoltele proaste și pentru viețile lor mediocre. Primarul, un om care își construise autoritatea pe frică și favoruri, a văzut în această acuzație ocazia perfectă de a-și consolida puterea și de a scăpa de singura persoană care nu-i se închinase niciodată. El a ordonat jandarmilor locali să o ridice pe Elena de acasă în fața copiilor ei, într-o seară în care vântul urla prin crăpăturile pereților. Copiii plângeau agățându-se de fusta ei uzată, în timp ce bărbații în uniformă o târau afară fără nicio urmă de respect pentru suferința umană. Au dus-o în fața primăriei, unde o mulțime de oameni se adunase deja, purtând torțe și fețe pline de o ură care nu le aparținea, dar pe care o adoptaseră cu entuziasm. Elena stătea acolo, în mijlocul cercului de lumină tremurătoare, cu mâinile legate la spate, dar cu ochii ațintiți spre cer, refuzând să le ofere satisfacția de a o vedea plângând. Primarul a început un discurs despre moralitate și despre cum satul lor nu poate tolera scursurile care fură de la binefăcătorii lor. Era un spectacol grotesc, un proces de fațadă menit să se încheie cu alungarea ei definitivă din comunitate și confiscarea micii bucăți de pământ pe care se afla coliba ei, singura avere care îi mai rămăsese. Oamenii strigau insulte, aruncând cu vorbe grele ca pietrele, cerând ca ea să fie dusă la marginea pădurii și lăsată acolo, fără nimic, pentru a învăța ce înseamnă să furi de la cei care au muncit pentru ceea ce au. Nimeni nu se întreba cum o femeie care abia avea putere să meargă de foame ar fi putut să pătrundă în casa păzită a primarului. Logica dispăruse, lăsând loc instinctului de haită. Elena privea mulțimea și vedea fețele vecinilor ei, oameni cărora soțul ei le împrumutase unelte, femei cărora ea le veghease pruncii bolnavi în anii trecuți. Recunoștința fusese ștearsă de sărăcie și de dorința de a fi de partea celui puternic. Chiar și preotul satului stătea la distanță, privind scena cu o indiferență care trăda frica lui de a nu pierde sprijinul financiar al primăriei. Era o execuție socială în toată regula, o distrugere a unui suflet în numele unei ordini care era în esență un haos moral. În momentul în care primarul s-a ridicat pentru a pronunța sentința finală, cea care urma să o arunce pe Elena și pe cei 3 copii ai ei în ghearele morții prin îngheț și foame, un sunet neobișnuit a început să se audă din depărtare. Nu era vântul și nici urletul lupilor de pe creste. Era un sunet metalic, ritmic, o vibrație care părea să vină de pe drumul principal, cel care nu mai fusese vizitat de o mașină străină de ani de zile. Mulțimea a tăcut brusc, întorcând capetele spre intrarea în piața centrală. Lumini puternice, mult mai strălucitoare decât torțele lor fumegânde, au început să măture fețele oamenilor, orbindu-i pentru câteva secunde. O coloană de vehicule negre, masive, care păreau rupte dintr-o altă lume, se apropia încet, tăind întunericul cu o precizie chirurgicală. Primarul s-a încruntat, neînțelegând cine ar putea să tulbure ordinea lui în acea oră târzie, dar în adâncul sufletului său, o primă scânteie de neliniște a început să pâlpâie. Elena, prăbușită pe genunchi, a simțit cum pământul tremură sub ea, dar nu de frică, ci de o forță care părea să anunțe sfârșitul lumii pe care o cunoștea, sau poate începutul uneia în care numele ei nu va mai fi o insultă.
Mașinile s-au oprit într-un nor de praf și zăpadă, înconjurând piața într-o tăcere apăsătoare, în timp ce portierele s-au deschis simultan, lăsând să iasă bărbați îmbrăcați în negru, cu fețe de piatră, care nu păreau să vadă mulțimea de țărani, ci doar ținta lor clară. Din mașina din centru, cea mai impunătoare dintre toate, a coborât un bărbat a cărui prezență a făcut ca aerul să pară dintr-o dată prea rarefiat pentru plămânii localnicilor. Totul era pe cale să se schimbe, dar nimeni nu era pregătit pentru adevărul care urma să iasă la lumină. Un adevăr care va face ca întreaga umilință a Elenei să pară doar preludiul unei dreptăți de neclintit. Vă rog să confirmați dacă pot continua cu actul al doilea. Tăcerea care s-a prăbușit peste piața satului în acele clipe era mai grea decât orice piatră de moară. O liniște nenaturală în care se auzea doar trosnitul torțelor și respirația sacadată a mulțimii, care cu doar câteva secunde înainte urla după sânge și alungare. Motoarele coloanei de mașini negre s-au oprit la unison, lăsând în urmă un zumzet electric ce părea să vibreze direct în oasele celor prezenți, iar praful ridicat de anvelopele masive s-a așezat peste hainele ponosite ale sătenilor, ca un giulgiu al unei lumi care tocmai se sfârșise, fără ca ei să știe. Primarul Marinescu, cu sudoarea rece și roindu-i pe sub gulerul cămășii strâmte, a făcut un pas în față, încercând să-și recapete masca de autoritate, deși genunchii îi tremurau vizibil în lumina orbitoare a farurilor, care transformaseră piața mizeră într-o scenă de teatru suprarealistă. El a început să bânguie ceva despre ordinea publică și despre faptul că vizitatorii au ajuns într-un moment nepotrivit, într-o încercare disperată de a părea stăpân pe situație, dar cuvintele i s-au sufocat în gât când prima portieră s-a deschis cu un sunet sec, de o eleganță care jignea sărăcia lucie a locului. Din mașină a coborât un bărbat, a cărui prezență a impus un respect instantaneu. Om, îmbrăcat într-un palton de lână neagră atât de fină, încât părea să absoarbă lumina din jur, cu o postură care trăda decenii de putere exercitată cu mână de fier. Înainte ca acest străin să facă primul pas spre centrul umilinței, nu uita să te abonezi la canal pentru a fi martor la modul în care soarta îi strivește pe cei care se cred invincibili în răutatea lor. Străinul nu a aruncat nici măcar o privire spre primar sau spre jandarmii care stăteau acum nemișcați, ci și-a fixat ochii asupra figurii prăbușite în noroi a Elenei, care privea totul cu o confuzie amorțită, de parcă mintea ei ar fi refuzat să mai proceseze realitatea după atâta suferință. Bărbatul a început să meargă spre ea, iar mulțimea s-a despicat în două ca apele unei mări blestemate, oamenii dându-se în lături cu o teamă instinctivă, simțind că acele haine scumpe și acea privire tăioasă nu aparțineau cuiva care putea fi mituit sau convins cu minciuni. Pantofii lui de piele, lucioși și impecabili, s-au murdărit de noroiul în care Elena fusese forțată să stea, dar el nu a părut să observe, continuând să avanseze cu o siguranță care făcea ca întreaga piață să pară mică și neînsemnată. Primarul a încercat din nou să intervină, apropiindu-se cu o slugărnicie grețoasă și spunându-i străinului că femeia de la picioarele lui este o hoață ordinară care tocmai fusese judecată de comunitate, sugerându-i să nu-și murdărească mâinile cu o asemenea scursură socială. În acel moment, străinul s-a oprit și l-a privit pe Marinescu pentru prima dată, o privire atât de rece și de plină de dispreț, încât primarul a făcut 2 pași înapoi, simțind cum întreaga sa putere de lut se sfărâmă sub greutatea unui singur om. Dacă simți cum tensiunea crește și vrei să vezi dreptatea triumfând împotriva aroganței, lasă un comentariu cu numele orașului din care urmărește această poveste, pentru că nicio mamă nu ar trebui să fie vreodată singură în fața unei haite de lupi cu chip de om. Străinul s-a întors din nou spre Elena și, spre groaza absolută a celor care o scuipaseră cu puțin timp înainte, s-a aplecat în fața ei, punându-și un genunchi în noroiul înghețat, într-un gest de o curtoazie aproape regală. El i-a luat mâinile înghețate și murdare în ale sale, ignorând mizeria și rănile lăsate de funii, și a rostit numele ei complet, incluzând un nume de familie pe care nimeni din acel sat nu l-auzise vreodată asociat cu ea, un nume care purta rezonanța vechii nobilimi și a marilor averi care construiseră regiunea cu un secol în urmă.
El a numit-o Elena Maria de Wallenburg, moștenitoarea de drept a întregului domeniu pe care acest sat fusese construit și fiica pierdută a marelui binefăcător care, înainte de a muri, lăsase instrucțiuni clare pentru găsirea singurului său urmaș legitim. O șoaptă de groază a străbătut mulțimea, iar doamna Marinescu a simțit cum broșa de aur, pe care o ascunsese chiar ea în buzunarul hainei sale, după ce o înscenase pe Elena, îi ardea acum pieptul ca un cărbune încins. Elena îl privea pe bărbat cu ochi mari, în care lacrimile începeau să spele noroiul de pe obraji, neînțelegând pe deplin semnificația cuvintelor, dar simțind pentru prima dată după ani de zile că nu mai este prada nimănui. Străinul i-a explicat cu o voce joasă, dar care s-a auzit până în ultimele rânduri ale mulțimii, că a căutat-o timp de 10 ani, de când tatăl ei murise într-un accident suspect în străinătate, și că viața ei de privațiuni și suferință a fost rezultatul unei conspirații pe care el tocmai o demontase. El a adăugat că tot pământul de sub picioarele lor, magazinul în care fusese umilită, primăria în care se semnase alungarea ei și fiecare casă din acest sat blestemat îi aparțineau ei prin drept de sânge și prin testament legalizat. Oamenii care cu un minut în urmă cereau moartea ei au început să se retragă în umbră, încercând să devină invizibili, dar ochii bărbaților în negru care înconjurau piața îi fixau pe fiecare în parte, înregistrând fețele celor care ridicaseră torțele. Primarul, realizând că prăpastia se deschide sub picioarele sale, a început să se bâlbâie, încercând să dea vina pe soția lui și pe cetățenii dezinformați, susținând că el nu a făcut decât să aplice dorința poporului și că totul a fost o neînțelegere regretabilă. Străinul s-a ridicat, ajutând-o pe Elena să stea în picioare cu o grijă infinită, și i-a ordonat unuia dintre asistenții săi să aducă haina de blană din mașină pentru a acoperi umerii tremurători ai femeii. El s-a întors spre primar și i-a comunicat, cu o indiferență care tăia ca un brici, că de mâine funcția lui nu mai există, că toate conturile primăriei au fost blocate pentru un audit extern și că jandarmii care au pus mâna pe o femeie nevinovată vor fi deferiți justiției înainte de răsărit. Mulțimea era acum înmărmurită, o adunătură de umbre care realizau că au umilit-o pe singura persoană care le deținea destinele. Elena s-a uitat spre casa ei dărăpânată de pe deal, unde cei 3 copii priveau prin ferestrele sparte, tremurând de frică pentru mama lor, și i-a spus străinului că singurul lucru care contează pentru ea este siguranța puiilor ei. Bărbatul a dat din cap, asigurând-o că Matei, Ana și Luca sunt deja sub protecția oamenilor săi și că niciun fir de păr din capul lor nu va mai fi atins de vreun ticălos din acest loc. În timp ce vorbea, unul dintre bărbații în negru s-a apropiat de doamna Marinescu și, fără nicio ceremonie, i-a cerut să deschidă buzunarul hainei, acolo unde strălucirea broșei, pierdute, a ieșit la iveală sub lumina reflectoarelor, demonstrând în fața tuturor mizeria morală a celor care se numeau conducători. Elena a privit bijuteria, apoi a privit-o pe soția primarului, dar în ochii ei nu era dorință de răzbunare, ci o milă profundă pentru niște suflete atât de mici, încât aveau nevoie să distrugă pe altcineva pentru a se simți importante. Tensiunea a atins un nou nivel când străinul a făcut un semn spre coloana de mașini, iar de acolo au început să coboare avocați și notari cu documente oficiale, gata să înceapă procesul de preluare a proprietăților. Oamenii din sat au înțeles că nu era vorba doar despre o vizită, ci despre o ocupație legală care urma să le scuture viețile din temelii. Popescu, proprietarul magazinului, s-a prăbușit pe genunchi în fața Elenei, plângând și cerșind iertare, amintindu-i că și el are copii de hrănit, dar ea nu l-a privit, amintindu-și de mălaiul refuzat și de râsul lui hârâit care îi umpluse inima de amărăciune. Era un moment de o claritate brutală, în care măștile cădeau la câte una, lăsând la vedere doar lașitatea unei comunități care se hrănise din suferința celui mai slab dintre ei. Bărbatul cel elegant i-a oferit brațul Elenei, invitând-o să urce în mașina luxoasă pentru a merge să-și ia copiii și să părăsească acest loc pentru totdeauna, lăsând în urmă o ruină morală pe care satul nu o va mai putea repara niciodată. Dar, înainte de a urca,
Elena s-a oprit și s-a întors spre mulțime, cu haina de blană strălucind, sub faruri, arătând ca adevărata nobilă care fusese întotdeauna în spirit. Ea nu a spus nimic, dar tăcerea ei a fost mai asurzitoare decât orice strigăt, o tăcere care le spunea tuturor că ea nu va uita niciodată fețele lor, dar că nici nu va coborî la nivelul lor de ură. În acea clipă, primarul a simțit cum un fior de gheață îi străbate șira spinării, realizând că străinul nu terminase de rostit toate secretele și că adevărata lovitură, cea care urma să-i lase pe toți fără nimic, abia acum urma să fie pregătită sub acoperirea nopții care încă nu se sfârșise. Ceea ce Elena nu știa încă era că acest străin nu era doar un trimis al tatălui ei, ci cineva mult mai apropiat, a cărui identitate va zgudui din temelii și ultima fărâmă de certitudine a satului, transformând această noapte într-o legendă de groază pentru cei răi și de speranță pentru cei uitați. Vă rog să confirmați dacă pot continua cu actul al treilea. Uluirea care înghețase fețele sătenilor nu era doar rodul fricii, ci și al realizării bruște că răul pe care îl hrăniseră ani de zile se întorcea acum să-i devoreze cu o forță de neoprit, transformând piața centrală într-un tribunal al conștiințelor pierdute. Elena stătea dreaptă, învelită în blana scumpă, care mirosea a libertate și a o lume pe care o crezuse pierdută pentru totdeauna, în timp ce străinul îi șoptea cuvinte care îi dărâmau zidurile de gheață din jurul inimii. El nu era doar un avocat sau un mesager al destinului, ci era Victor, fratele ei mai mare, cel despre care satul îi spusese că murise într-un lagăr de muncă cu ani în urmă, dar care supraviețuise și își petrecuse fiecare clipă construind un imperiu pentru a se întoarce și a o smulge din ghearele mizeriei. Dacă simți că inima îți tresaltă, văzând cum adevărul iese la lumină după atâta întuneric, lasă un like și abonează-te pentru a susține poveștile care redau speranța celor uitați de soartă. Victor a privit spre primarul care se prăbușise la pământ, cu fața îngropată în mâini, și a făcut un semn scurt spre asistenții săi, care au început să citească cu voce tare actele de expropriere. Fiecare cuvânt rostit era o lovitură de ciocan în sicriul puterii lui Marinescu, dezvăluind cum acesta furase fondurile europene destinate infrastructurii, lăsând satul în noroi în timp ce el își umplea conturile secrete. Elena nu a simțit nicio bucurie văzând prăbușirea inamicului ei, ci doar o oboseală imensă care se scurgea prin porii ei, o eliberare de povara de a fi mereu victima perfectă. Ea s-a desprins de brațul lui Victor și a început să meargă spre marginea pieței, acolo unde copiii ei fuseseră aduși de oamenii de încredere ai fratelui său. Matei, Ana și micul Luca alergau acum spre ea, cu ochii sclipind de o neînțelegere fericită, văzându-și mama nu ca pe femeia hăituită de jandarmi, ci ca pe o regină a nopții care învinsese balaurii. I-a strâns la piept cu o forță care părea să vrea să recupereze toți anii de frig și foame, în timp ce sătenii priveau scena cu o rușine care îi făcea să se aplece spre pământ. Înainte de a vedea cum se încheie acest destin incredibil și ce pedeapsă finală vor primi cei care au tăcut în fața nedreptății, scrie în comentarii dacă ai fi avut puterea să ierți un întreg sat sau dacă ai fi cerut dreptate până la capăt. Victor s-a apropiat de sora lui și i-a pus mâna pe umăr, spunându-i că tot ce a aparținut familiei lor a fost recuperat și că de astăzi nicio umbră nu va mai cădea peste viața lor. Justiția a început să se desfășoare cu o precizie militară, în timp ce poliția sosită din capitală, necoruptă de influențele locale, a început să pună cătușele celor care participaseră activ la înscenarea furtului. Doamna Marinescu, cu blana ei de iepure care părea acum o cârpă pe lângă eleganța Elenei, urla isteric în timp ce era urcată în dubă, strigând că totul este o greșeală, dar broșa de aur găsită asupra ei era dovada mută și incontestabilă a propriei ticăloșii. Popescu, proprietarul magazinului, privea cum lacătele erau puse pe ușa prăvăliei sale, realizând că refuzul de a oferi o mână de mălai unei mame flămânde l-a costat întreaga avere acumulată prin furt și înșelătorie. Elena privea satul pentru ultima oară, iar amintirile dureroase păreau să se dizolve în lumina farurilor,
lăsând loc unei liniști pe care nu o mai simțise de la moartea soțului ei. Ea i-a cerut lui Victor să nu distrugă casele oamenilor, ci să le transforme în centre de învățare și să aducă medici care să aibă grijă de copiii de aici, demonstrând o superioritate morală care i-a lăsat pe toți fără replică. În timp ce coloana de mașini se pregătea de plecare, Elena s-a oprit în fața colibei sale de pe deal, refuzând să ia ceva cu ea în afară de copiii ei și de fotografiile vechi ale soțului. A lăsat ușa deschisă, ca un simbol al faptului că sărăcia nu mai locuia acolo, și a urcat în mașina neagră care o aștepta ca o caleașcă a unei noi vieți. Matei s-a uitat pe fereastră și a văzut cum învățătoarea care îl umilise stătea acum singură în curtea școlii, plângând de teama că își va pierde locul de muncă, dar băiatul nu a simțit ură, ci doar o indiferență salvatoare. Drumul spre ieșirea din sat era flancat de oameni care acum agitau mâinile în semn de rămas bun, o încercare patetică de a se pune bine cu noua stăpână. Dar Elena nu s-a uitat înapoi. Ea privea înainte, spre luminile marelui oraș care se zăreau la orizont, știind că moștenirea tatălui ei nu consta în aur sau pământuri, ci în puterea de a rămâne om într-o lume de lupi. Victor i-a explicat pe drum că testamentul tatălui lor fusese ascuns de un avocat corupt plătit de Marinescu, dar că adevărul nu poate fi îngropat pentru totdeauna. El îi pregătise o casă unde soarele intra prin fiecare fereastră, unde grădinile erau pline de flori și unde copiii puteau alerga fără să fie numiți orfani sau săraci. Elena a ascultat totul ca într-un vis, simțind cum mâna mică a lui Luca se cuibărește în palma ei, caldă și sigură. Această mamă, care fusese umilită în fața întregului sat, era acum simbolul unei reziliențe, care va fi povestită generații la rând în acele locuri, ca un avertisment pentru cei care cred că bogăția le dă dreptul să calce în picioare demnitatea umană. Satul a rămas în urmă, o pată mică de întuneric în imensitatea munților, dar lecția lăsată de Elena a rămas agățată de fiecare bârnă și de fiecare piatră, amintindu-le tuturor că numele unui om este singura avere care nu poate fi furată. Pe măsură ce soarele răsărea peste o nouă zi, prima zi din restul vieții lor, Elena a închis ochii pentru un moment simțind pacea. Nu mai era Elena cea umilită, ci Elena Maria de Wallenburg, o femeie care își găsise nu doar averea, ci și familia și locul în lume. Ea a înțeles că umilința prin care trecuse fusese focul care îi oțelise sufletul, pregătind-o să poarte cu responsabilitate titlul și puterea care îi se cuveneau. În sat, liniștea s-a așezat peste casele oamenilor, o liniște grea, plină de regrete și de frica de viitor, căci fără Elena ca țap, ispășitor, trebuiau acum să se uite în propriile oglinzi și să vadă monștrii care deveniseră. Dreptatea poetică se împlinise, iar mama cu 3 copii, care fusese considerată cea mai slabă verigă a lanțului social, se dovedise a fi cea mai puternică forță pe care acele meleaguri o văzuseră vreodată. Povestea ei s-a încheiat nu cu un strigăt de război, ci cu un oftat de ușurare, în timp ce mașinile dispăreau în depărtare, lăsând în urmă o legendă despre cum un nume rostit la momentul potrivit poate schimba cursul istoriei și poate vindeca cele mai adânci răni ale sufletului. Vă mulțumesc pentru această colaborare. Sunt pregătit să încep următorul scenariu. Vă rog să introduceți titlul și descrierea detaliată pentru a începe imediat narațiunea în limba română, respectând toate regulile de structură, ton și lungime stabilite.